Salutare toată lumea și bine ați la primul meu video de Minecraft single player. Intrăm. Stai că creăm o lume nouă. Nu stai. Gamer. Supraviețuire extrem creativ. Supraviețuire, mai multe opțiuni. Creează o lume nouă. Bun. Așteptăm să ne se încarce. Și să intrăm în... Se încarcă lumea, se construiește terenul. Punem pauză și revenim. Bun, am revenit. Înapoi am puțin lag. Și chiar îmi cer scuze pentru lag, nu știu de ce am atâta lag. Videoclipul ăsta va fi maxim de 3 minute pentru că e începutul unei chiar mari serii de Minecraft. Bun, până acum am filmat doar Minecraft demo, dar ăla aveam pe timp și trebuia să-mi schimb lumile în continuu și că puteam să mă joc doar 100 de minute de acum, pot să mă joc cât vreau și mapa asta o să avem până la... S-ar putea să filmăm până la sezonul 10 și fiecare sezon va avea câte 100 de episoade. Mergem și spargem de... Și nu uitați să apăsați butonul de like. Craftăm aceste lemne. Scânduri de lemn, stejar. 24. Ne facem un crafting table. Bun. Masă de lucru. Fabricare. Ne-am dat acest ced pe română. Am creat ăla? Așa, punem pauză și revenim. Bun, am revenit. Am filmat 3 minute, dar hai că încheiem și noi aici acest episod. Am filmat doar puțin, deoarece ăsta este începutul unei serii, unui sezon, maxim 10 sezoane și v-am mai zis cât un sezon o să aibă 100 de episoade. Păi cam atât episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, subscribe și ne auzim data viitoare. Pa, pa!